Salutare, fraților, și bine m-am regăsit la un nou vlog. E bine, astăzi vom face sclavul meu. O să fie Denis pentru o zi. Salut, fraților. Stai să vi-l arăt. Aici e Denis Vos. Nu uitați să dați un like acolo și un share și un subscribe pentru că mă ajută foarte mult. Nu uitați să apăsați și butonul ăla de like. Nu uitați să mergeți, primul link în descriere, acolo este canalul lui. Mergeți și abonați-vă la acel canal pentru că face și el sclavul foarte genial. Deci, să începem. să începem. Dă-te camera și o să fie sclavul meu pentru o zi. Astăzi să vei fi sclavul meu. Vei suna la 112. Dar n-am minute. Pe 112 fără minute. Nu arătăm numerele, dar când sună la 112, stați așa. Opa. Ce miroase aici? Hai să răspunde? Răspunde, normal. A, n-ai cartelă. Bun, deci... Așa că n-are cartelă, ce să facă? Nu știu ce să ne facă. Fă 5 flotări, că e simplu. Nu vă apelă. Așteptați puțin, fraților. Șterge numărul. 5 flotări. Hai să pun la acolo. Hai pune X-ul acolo și bagă 5 flotări. 1, 2, 3, 4, 5. Bravo. Cam greuț. Cam greuț. Asta e. Nu știu ce o să mai facem. Știm ce să fac. Altceva. Ce să faci că n-am ce să stau? Oare? Oară? Merg aici jos. Și? Mi-ai dat o idee foarte bună, da. Cum mă mai întorc apoi? Da. Te provoc, știi ce faci? Te faci ce să provoc, trebuie să faci. Să merg până la copacul ăla. Prim copac. Care copac? Ăla, care îl vezi acolo, nu-l vezi? Ăla până acolo. La copacul ăla așa, bufos, da. Sau celălalt, uite ăsta, din găline. Nu ăsta, Ăla. fugind. Ei bine, fraților, eu l-am lăsat pe Denis să meargă și am revenit. Pentru că i-am condus pe niște băieți să meargă și să-și facă niște poze acolo, unde sunt niște picturi elegante și geniale. Să vedem unde este el. Haideți să mergem. Uite șacalul, bă! Am fost să-i arăt la niște băieți o clădire unde să-și facă poze. Mai voți? Like, cel mai mare like. Da. Păi mai stăm și revenim. Pentru că și eu nu mai pot. Da? Salut, Denis. Știi ce să faci? Să te urci aici. Nu, chiar aici. Așa. Și să strici: sunt nebun. Hai, sau... Cum tare? Sunt nebun. Tare. Sunt nebun! Like. Dă-mi așa ăla de like, frate, să facem o cară. 6, 7, 8, 9, 10 like-uri. 10 like! 10 like-uri de acolo să mai continuăm cu această serie. Da. Am văzut că când am făcut de Power Challenge cu Isaac, am stat în jur de vreo 10 like-uri. Vă mulțumim! Da, nu știu ce să mai dau pentru că aici nu prea avem ce facem. Dar ne vom gândi. Hai, vino, o să mergem și noi pe acolo, vii? Vii pe acolo? Mergem pe aici? De unde? Acolo. Da. Da, haide. Sper să vă placă. Da. Acest... Să vă până așa de like pentru... Da. Revenim. O să postez un videoclip care o să fac. Cum să faceți slime. Mâine o să postează un videoclip care Nu face o să spun aici. slime. O să spun pe canalul meu. Deci, Și o să fiți de like, fraților. Să facem 10 like-uri.
10 like-uri. Și dacă faci slime, câte, de exemplu, câte trebuie să stai pentru un slime? Cât trebuie să stai? Sau explici pe canalul tău. Explici pe canalul tău. Da. Câte minute stai la un slime și... Să zicem vreo maxim o oră. 20, 30. Atât de mult? Trebuie să fac. Sau nu știu. Bun. Sigur. Da. Uite, văd și eu ceva acolo. Un șarpeloi. Văd ceva acolo. Nu știu. Hai să vedem. Să vedem, frate, că poate când vine căldura. Păi nu a venit căldura. Aici o băiță. Da. O să fac aici. Eu văd aici ceva genial. Așa că și ce zic? Să merg printre chestiile astea până puțin mai încolo. Ce șarpe, bă? Haide! Deci încep, da? 3. Să merg pe aici? Da, până acolo și vin apoi. Nu chiar, cam la al doilea stâlp, nu ăsta al doilea. Vedeți că este un stâlp la al doilea stâlp. Nu e chiar departe, nu? Stați să vedeți. Ce nu-l văd? Nu-l vezi? Uite, aici. Da, îl vezi? Da. Hai. Mor! Da, înapoi. Mare tanmei. Cătrăstelele. Nu știu ce o să mai facem. Nu știu, poate dacă să mergem încolo, o să facă și o băiță. Hai, nu. Să vedem, da? Poate că da, să zicem că da, să spirăm că nu. Poate explorăm. Uite. Să merg acolo jos. Și cum mai ridic? Păi îți dau mâna. Nu se poate, băi. Nu se poate, hă? Nu se poate. Haide. Oricum, bine, n-aș O să ești scări. Da, dacă era scări, era bine. O să facem... Nu, fraților, eram eu și un copil, prietenul meu. Cine? Și am fost, Unde? știi acolo unde e podul ăla? Da. Acolo jos în... Acolo am mers. Și am văzut o căprioară moartă. Aici? Nu, aici, bă, acolo. Unde? Unde stau eu. Acolo? Lângă... Mergi înainte și vezi un pod. Și acolo de sub pod, mergi tot înainte și am văzut o căprioare, numai oase era pe ea, fraților. Era căprioară sau cuie, bă? Era o căprioară, nu știu ce era. Bă, mie... Și am văzut foarte multe lave de câini. Ia os. Mi-e frică pe aici, mă. Mi-e frică pe aici că au zis oamenii că există șerpi. Deci acolo poți să-ți vezi că se vede puțin ceva. Ce? Niște pietre. Ce pietre? Ce-s cu ei? Nu știu, dar se vede puțin ca o piramidă. Uite, drept înainte. Vezi acolo unde sunt pietrele alea? Da. Băi, eu stau pe aici pe la mai jumate, că mi-e frică că dacă vine un șarpe. Au zis oamenii că există aici șerpi, nu știu. Ce zici? Plus? Depinde, poate au văzut oamenii. Se zice că aici a fost un foarte mare șarpe, fraților, anaconda. Nu știu. Eu nu cred asta. Eu nu prea aș veni pe aici. Hai să întoarcem. S-a auzit ceva. Hai să întoarcem. Ne întoarcem? Da, hai. Sau de aici ceva, nu știu. Ce să mai facem, fraților, ceva? Nu este asta finalul? Da, nu este aici finalul pentru că să mai facem multe chestii. Foarte mult, Da. să luăm pe acolo. Revenim pentru că O casă și aia. o să mergem acolo să facem foarte multe poze. chestii nebune. Da, revenim pentru că nu vrem Revenim. să... Este foarte departe, frate. Da. Hai că am revenit, domnișoarelor. Bă, stai pe loc. Cac în căcatul ăsta. Bă, dar calcă, bă, ce faci? Așa. Wow. El mi-a dat ideea asta, nu am ce să zic. Dar nu-i nimica. Frățioarelor, el mi-a dat ideea asta. Ideea asta. Zici că sunt niște moldoveni. Moldovieni, ei.
nici și faci. N-ai și faci eu, trebuie să mărăm acolo, e că și eu, e că și eu, și eu. E că uite, e acuș e să ne urgem noi aici. Hai pe aici. Acuș, unde? O să mă pui, asta îmi dau eu. Și sfârșit. Ui-ui! Mă dau. Nu mă triezi. Ia, hai, du-te, du-te. Așa. Așa. Ha, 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 ha. Da. Eu mai bine zic. Ia aici. O să ajungem acolo la casa aia blândită, sau ce e aia. Da, sau ce e aia? Revenim. Bun, fraților, că m-ați încrezut să despre că dacă mă dați un like, un share, Și un abonat acolo la Denisici. Denisici 1-2. Abonați-vă la canalul lui Denis 1-2, acolo ăla sunteți grele. Eu am fost Alexandru și cu Denis, noi ne vedem, bineînțeles, că trebuie să vă următoare. Pa, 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 salutare!